Salut, bine ai venit pe canalul nostru! Astăzi vom explora în profunzime minunatul univers al criptomonedelor și tehnologiei blockchain. Vom săpa adânc în detaliile acestor concepte fascinante și vom înțelege cum pot schimba complet modul în care interacționăm cu banii și tehnologia. Așadar, dacă ești pregătit să te avânți în această călătorie digitală, rămâi cu noi. Criptomonedele au devenit un subiect central în sfera financiară, redefinind modul în care înțelegem și utilizăm moneda. Aceste entități digitale, cum ar fi Bitcoin, Ethereum și Ripple, au intrat în atenția publicului datorită conceptului lor inovator și potențialului de a revoluționa tranzacțiile financiare. Bitcoin, considerat adesea pionier în acest domeniu, a fost creat pentru a oferi o alternativă descentralizată la monedele tradiționale. Blocurile sale de tranzacții sunt înregistrate pe un blockchain, un registru digital descentralizat și securizat. Ethereum, o altă criptomonedă notabilă, nu se rezumă doar la schimbul de valori digitale, ci extinde funcționalitatea blockchain prin includerea contractelor inteligente. Aceste programe autonome rulează pe blockchain și pot executa acțiuni automat în funcție de condițiile programate. Ripple, cu abordarea sa, vizează facilitarea transferurilor internaționale între bănci, utilizând tehnologia Gateway pentru a simplifica procesul. Astfel, criptomonedele nu sunt doar monede digitale. Ele reprezintă tehnologii care redefinește modul în care gestionăm tranzacțiile și relația cu banii. În continuare, vom explora în detaliu tehnologia blockchain, pilonul de bază al criptomonedelor și impactul său semnificativ asupra securității și încrederii în lumea digitală. Rămâi cu noi pentru a descoperi cum această inovație tehnologică ne influențează viețile și societatea. Blockchain-ul este practic coloana vertebrală a criptomonedelor. Este un registru digital descentralizat, alcătuit din blocuri legate între ele. Fiecare bloc conține o listă de tranzacții, iar aceste blocuri sunt validate și adăugate la lanț prin intermediul unui proces numit minerit. Minerii, participanții la rețea cu puterea de calcul puternică, rezolvă probleme matematice complexe pentru a valida și adăuga blocuri la lanț. Acest proces nu numai că confirmă tranzacțiile, dar și asigură securitatea întregii rețele. Ethereum, lansat în 2015 de Vitalik Buterin, extinde conceptul de criptomonedă pentru a include și contracte inteligente. Acestea sunt programe autonome care rulează pe blockchain și pot executa automat anumite acțiuni atunci când condițiile programate sunt îndeplinite. Mulțumesc că ai ales să explorezi împreună cu noi fascinanta lume a criptomonedelor cu accent pe pionierul lor, Bitcoin. Ca întotdeauna, sper că această călătorie a fost informativă și captivantă pentru tine. Dacă ai întrebări, opinii sau pur și simplu vrei să împărtășești propria experiență cu criptomonedele, te încurajez să lași un comentariu mai jos. Apreciem fiecare părere și suntem mereu nerăbdători să interacționăm cu comunitatea noastră. Pentru a rămâne la curent cu cele mai recente informații despre știință, tehnologie și explorarea lumii criptomonedelor, nu uita să apeși butonul de abonare și să activezi clopoțelul pentru a primi notificări. Așa vei fi primul care află când postăm conținut nou și interesant. Vă mulțumim pentru susținerea continuă și pentru că faceți parte din comunitatea noastră. Ne vedem în următorul episod, iar până atunci, rămâneți curioși și conectați.